Privat veteran, suntem astăzi prezenți la un eveniment deosebit. Este o lansare de carte, o carte, nu de toate zilele, este o carte a memoriei, in memoria, pentru cei care s-au răpit și au rămas martiri pe malul Dnistrului. Evenimentul este dedicat celor 20 de ani de comemorare de la începutul acțiunilor de luptă de la Nistru. Cu 20 de ani în urmă, la 2 martie 1992, a început tragedia, care a luat viața multor cetățeni ai Republicii Moldova. Neoficial, pot să spun că, practic, acest necaz care s-a avut asupra țării noastre a început cu mai mulți ani în urmă. Atunci când devenit diferite forțe care veneau, inclusiv din afara Republicii Moldova, au pornit acțiunile de răzbinare dintre cele două mari ale râului Nistru. Cu toate acestea, data de 2 martie este ziua considerată ca cea mai neagră zi în istoria recentă a Republicii Moldova și ecoul acestui război rămâne până astăzi viu în inimile tuturor cetățenilor Republicii Moldova. Marele poet Oliviero scria: a fost război, ecoul lui și azi mai este viu. Acele zgomote ale necrologului care au fost auzite de noi la începutul acestei lansări de carte, cred că sunt ceea ce ne va bate în inima noastră, în sufletul nostru, mereu, ce ne va aduce aminte de tragicele evenimente din 1992, și marele poet a avut ca niciodată dreptate pe acest ecou, îl auzim și acum peste 20 de ani. Multe s-au vorbit pe parcursul lunii martie, anul curent, când comemorăm 20 de ani de la trecerea în nemurire a multor eroi ai neamului, de la începutul celor de crâncine. Pentru noi, cei care am trecut prin calvarul acelor evenimente, dar nu important este pentru cei care vin, pentru tânăra generație, important este ca să cunoaștem ce a fost, să cunoaștem adevărul, să cunoaștem pe cei care au mers pe război și nu s-au întors, să-i comemorăm, să cinstim pe cei care au fost și sunt alături de noi astăzi. Și mai important este să ducem mai departe acea cauză pentru care au luptat și mulți din noi au crezut. Cauza integrității, independenței și suveranității Republicii Moldova. Această carte, în memorie, vine alături cu alte acțiuni ale guvernării actuale, Alianța pentru Integrare Europeană, de a comemora, de a promova anume aceste idei. Și de asemenea vreau să vă spun cele mulțumiri tuturor care au fost implicați în realizarea acestui volum și în special echipei care a lucrat zi și noapte pe parcursul ultimilor 2-3 luni de a pune împreună un volum într-adevăr de memorie de fiecare de cei care au jertfit viața pe altarul Republicii Moldova, să nu fie uitat, să fie comemorat de mâine. Mulțumesc și vreau să spun în final, noi trebuie să trăim, să pornim și să facem Republica Moldova.